Să-ți fie clipa bucurie, suflet frumos! Este o mare bucurie să ne reconectăm cu podcastul Construim Caractere, meserii cu har și dar. Numele meu este Elena Ramona Tiepac și am deosebită onoare să te duc în această călătorie de 5 zile prin poarta 14 Human Design, care este numită și calea abundenței. Următoarele 5 zile sunt speciale, începe astăzi pe 17 noiembrie și sunt speciale nu pentru că energia Universului o să facă treaba în locul tău, nu, ci pentru că te invit să îți iei responsabilitatea de a fi prezent în viața ta și de a aduce transformarea acolo unde este nevoie. Și vreau să începem cu cel mai puternic antidot al stagnării și anume curiozitatea. Lasă-mă să-ți spun ceva inconfortabil. Unul dintre cele mai mari poveri sau unul dintre cele mai mari obstacole între tine și abundența ta, abundența pe care o meriți, nu este lipsa de informație. Este această iluzie că știi deja, că ai citit destul, că ai învățat suficient, că experiența ta îți confirmă ceea ce știi deja și încet te închizi. Curiozitatea se usucă și odată cu ea se închide poarta către abundență și ți se usucă chiar și abundența. Astăzi vorbim despre cum să redeschizi această poartă, să deschizi calea către abundență, să devii din nou ca un copil care întreabă de ce la fiecare pas, nu din ignoranță, ci din înțelepciune. Pentru că există un paradox ciudat în dezvoltarea umană. Când ești tânăr, ești nou într-un domeniu, nu știi nimic. Și tocmai de aceea înveți cum, adu-ți aminte, repede. Ești ca un burete, absorbi totul, faci greșeli, dar din fiecare greșeală extragi lecții. Curiozitatea care te domină în momentul respectiv este nestăpânită. Apoi, ce se întâmplă? Trec ani și crede-mă că și eu am trecut pe aici și mi se mai întâmplă chiar să mă surprind așa că am luat-o pe altă cale, că am acumulat experiență, că am început să recunosc pattern-urile și la un moment dat încep să mă otrăvesc cu fraze de genul: eu știu asta, eu știu cum funcționează, am mai văzut așa ceva, am mai trecut pe aici. Și încet, fără să îți dai seama, curiozitatea se transformă în certitudine și certitudinea vine ceva de genul: știu cum sunt oamenii, știu cum funcționează business-ul ăsta, sau și mai greu, fraza asta: știu ce merge și ce nu merge, așa că lasă-mă în pace. Știi care este paradoxul la această informație? Tocmai când crezi că știi cel mai mult, înveți cel mai puțin, pentru că mintea care știe deja este închisă la noi posibilități, este închisă la noi oportunități, este închisă la noi oportunități, exact cum am spus. Și ceea ce m-a fascinat foarte mult de ceva timp, această carte a lui Harvey Kerr, de câțiva ani o aprofundez. În cartea asta, Secretele minții de milionari, stăpânirea jocului interior al bogăției, da? Oarecum prin acest joc, prin aceste 5 zile pe care eu ți le împărtășesc, îmi doresc să parcurgem împreună
bună această descoperire pe care am făcut-o. Am identificat dosarul 17 în care zice că oamenii bogați învață și se dezvoltă permanent. Pe când oamenii săraci cred că știu deja totul. Asta nu înseamnă că oamenii săraci sunt proști, înseamnă că au închis ușa învățării. Au ajuns la un plafon pe care ei înșiși l-au creat spunând: atât este de știut, atât și gata, nu mai vreau să parcurg nimica. Și această poartă 14 din Human Design, calea abundenței, ne reamintește că energia sacrală pulsează cel mai intens când explorăm ceva nou, când te oprești din învățat. În momentul respectiv, energia asta scade. Viața devine rutină, iar abundența se plafonează. Prin urmare, hai să vorbim practic, hai să descoperim împreună cum arată curiozitatea în viața reală. Nu filozofie abstractă, ci acțiune concretă. Primul pas pe care l-aș puncta și pe care mi l-am notat aici este că curiozitatea îți deschide ușile care par închise. Și aș vrea să scrii acest lucru în agenda ta. Momentul în care tu crezi că știi deja o oportunitate, când vine spre tine, începi să spui: am mai văzut asta, nu funcționează pentru mine, știu asta, am mai încercat cineva. În momentul respectiv, ușa ți este închisă. Când ești curios, aceeași oportunitate vine și tu spui în momentul interesant. E similar cu situația X, dar are și ceva Y diferit. Ce aș putea învăța în situația asta? În momentul respectiv, știi ce ai ales? Ai deschis ușa. Abundența nu vine la cei care știu totul. Vine la cei care întreabă fraze de genul, întrebare de genul: ce altceva mai este de descoperit în situația asta în care sunt acum? Un alt punct pe care mi l-am notat: curiozitatea te face plăcut în fața celorlalți. Acum gândește-te, când stai de vorbă cu cineva care știe deja totul, da? Când știe deja totul, care te întrerupe și îți spune: da, știu, am mai auzit asta, hai să trecem peste asta, care nu pune întrebări, ci doar îți demonstrează expertiza personală, cum te simți în momentul respectiv. Poate plictisit, poate nevalorizat. Acum gândește-te la cineva care te ascultă, se oprește și te ascultă cu adevărat și simți acest lucru, care pune întrebări profunde, care este curios de perspectiva ta, chiar dacă are mai multă experiență decât tine. Cum te simți în momentul respectiv? Știi cum? Te simți văzut. Te simți valorizat. Te simți inspirat. Și vreau să subliniez că întotdeauna curiozitatea construiește relații, iar relațiile construiesc oportunități, iar oportunitățile construiesc abundența. Prin urmare, asta e mesajul meu pentru tine astăzi: îmbrățișează curiozitatea. Am mai notat aici încă un punct legat de curiozitate. Curiozitatea
crește longevitatea. De ce? Pentru că curiozitatea te menține tânăr. Am văzut oameni de 30 de ani care sunt bătrâni, sunt rigizi în gândire, sunt refractari la tot ce este nou, sunt amărâți, sunt bosunflați, da? Sunt în permanență cu acea frază: lumea nu mai este ceea ce era. Și o tristețe îmi cuprinde sufletul, pentru că, omule, trezește-te! Am văzut oameni la 70 de ani care sunt tineri, care explorează tehnologii noi, care citesc cărți noi, care experimentează idei noi, care radiază de energie. Și mi-aduc aminte, aici la Centrul Starea de Bine, am avut o persoană de 74 de ani, venea la terapie și întotdeauna: Ramonica, vreau să mai împărtășesc ceva cu tine. Ai auzit de... Și abia așteptam să iau notițe ca să pot data viitoare, când venea să mă pregătesc cu această direcție în care Domnul se pregătea. Doamne, cât mă fascinează acest lucru! Diferența nu este vârsta, este curiozitatea. Poarta 14 ne învață că energia noastră pulsează când simte că crește, când simte că evoluează, când simte că explorează. Asta se întâmplă cu noi. Când eu cresc, când eu evoluez, când eu explorez, în momentul respectiv energia crește. Și iată frumusețea. Curiozitatea este o alegere. Nu este un dar cu care să mă nasc sau nu este un dar pe care la naștere vin ursitoarele și ia: "No, ție îți dăm o tonă de curiozitate." Da? Nu. Curiozitatea este o practică zilnică. Acum hai să facem ceva concret, da? Ia-ți 5 minute după ce asculți acest episod și fă acest exercițiu. Nu în minte, te rog, pe hârtie. Întreabă-te: în ce domenii ale vieții mele am devenit expert, autoproclamat, ca să zic așa. Unde spun eu adesea: știu asta, am mai încercat asta, nu merge pentru mine asta. Și am să te ajut puțin așa. Poate să fie pe relații, da? Știu cum sunt bărbații, știu cum sunt femeile, da? Știu cum se poartă oameni de genul ăsta. Poate pe bani, știu că nu sunt făcută pentru business-ul ăsta, știu că nu sunt pregătit să am un astfel de business. Pentru carieră, poate îți pui fraze de genul: știu ce este posibil în industria mea, eu știu totul. Sau poate în sănătate, am încercat totul. Corpul meu este așa și nu funcționează la mine nici o dietă. Te rog frumos, scrie 3 domenii unde simți că ai închis dosarul, domenii în care ai închis ușa. Pasul 2 din acest exercițiu este provocarea certitudinii ăsteia pe care ai descoperit anterior, da? Pentru fiecare domeniu, întreabă-te: dacă aș fi în eroare cu 30% din ceea ce cred că știu, ce ar fi acel Doamne ajută! Dacă aș fi în eroare cu 30% din ceea ce cred că știu, ce ar fi acel 30%? Cine știe mai mult decât mine despre acest subiect, despre acest domeniu și ce îl face pe acest om diferit de mine? Ce carte, ce curs, ce mentor aș putea eu explora dacă aș fi din nou începător curios?
Iar pasul 3 în acest exercițiu, acțiunea curiozității, da? Alege un domeniu din cele 3 și ia o microacțiune de reînvățare. Găsește o carte pe care nu ai citit-o încă despre acel subiect. Urmărește un podcast de la cineva cu o perspectivă opusă legat de domeniul pe care tu îl consideri în momentul de față că face parte din acel a ști al tău interior. Întreabă pe cineva care excelează în acel domeniu ce știi tu, ce eu nu știu, să-ți fie întrebarea interioară. Pentru că știi ceva? Curiozitatea nu înseamnă să-ți negi experiența, înseamnă să adaugi la ea, să rămâi deschis, că poate, da, mai este ceva de descoperit acolo. Și în clipa în care deschizi acea ușă, energia începe să curgă din nou. Oportunități pe care nu le vedeai înainte devin vizibile acum și oameni noi apar în viața ta. Abundența începe să pulseze din noi, să te trezească, să te aducă tinerețea în suflet, ca să poți să înțelegi ce înseamnă cu adevărat curiozitatea. Și ți-am pregătit așa o povestioară scurtă. Cunosc un om care a lucrat 20 de ani în același domeniu. În domeniul IT. Și e bun. Foarte bun. Și atunci când l-am cunoscut era foarte bun. Însă, la un moment dat s-a plafonat din perspectivă financiară. Știa că în compania lui ăsta e plafonul salarial pentru rolul său. Și repeta asta. Nu mai pot să cresc, asta este, nu mai este posibilitate de creștere. Într-o zi, din curiozitate pură, a întrebat un coleg care tocmai fusese promovat: ce ai făcut tu diferit? Nu din invidie, ci din curiozitatea asta autentică de care eu îți împărtășesc. Și colegul i-a răspuns așa: a învățat automatizare cu, nu mai știu cum îi spune, Python. Da? Cu Python, cu o nouă tehnică. Nu, vă dați seama că nefiind deschisă în zona asta de IT, dar sunt convinsă că dacă ești IT, știi despre ce vorbesc aici. Am observat, și spunea colegul ăsta al lui, că am observat că compania caută să angajeze oameni care cunosc această automatizare. Persoana care a venit la mine să abordăm acest lucru a zis: da, eu sunt specialist în Java, nu am timp să învăț așa ceva. Și mi-a povestit ce eram pregătit să fac acest lucru, eram pregătit să răspund sub forma asta. Și am zis: nu, ia stai un pic. E interesant ceea ce îmi spui tu mie, interesant ce mi împărtășești și unde pot să învăț asta. Asta înseamnă curiozitate simplă. Bineînțeles că colegul lui i-a dat toate informațiile. 6 luni mai târziu a ajuns să automatizeze procese care economiseau bani companiei, zeci de mii de euro din perspectiva asta, și 8 luni mai târziu, ghiciți, a fost promovat. 12 luni mai târziu i s-a dublat salariul și el s-a reinventat ca și om. Tinerețea l-a cuprins, pofta de viață, dorința de a învăța lucruri noi, da? Și nu pentru că era deștept. Credeți-mă, era deștept și înainte, pentru că a rămas curios. Curiozitatea asta nu este luxul copiilor, este privilegiul înțelepților. Deci, cu alte cuvinte,
Întrebarea ta pentru astăzi, și vreau să o iei în serios, nu ca pe o reflexie superficială: unde, în ce domeniu ai tras linia și ai spus atât? Unde curiozitatea ta a murit și certitudinea a preluat controlul? Nu-ți spun să devii insecure, da? Nu-ți spun să îți negi experiența, îți spun să deschizi ușa, îți spun și dacă este acolo ceva ce poți să descoperi. Acesta este primul pas al porții 14, redeschiderea, reînvățarea să fii curios. Mâine vom vorbi despre disciplină, cum să transformi curiozitatea în rezultate concrete, dar pentru astăzi doar deschide ușa, reflectează la tot ceea ce am înregistrat pentru tine, scrie, acționează, să știi că nu sunt pentru că sunt eu deșteaptă. Nu! Chiar am să las filmarea cu strănutul de mai devreme, pentru că nici nu știu cum să tai strănutul respectiv și poate la un moment dat o să găsesc o echipă să poate să mă ajute să pot să fac aceste filmulețe cât mai profi. Dar acum mi-am pus camera în față, din curiozitate de a vedea că pot să filmez așa ceva. Și da, am să o fac în continuare, iar dacă ești aici prezent și vrei să mă susții, răspunde-mi într-un mesaj mai jos și scrie: da, am îmbrățișat curiozitatea, cel puțin pentru aceste 5 zile. Cel puțin fă acest lucru și îmbrățișează calea abundenței. Ți-am pregătit și un articol în blogul meu personal pe site-ul Ramona Tiepac. Oricum o să găsești informațiile în descriere. Iar pentru astăzi îți mulțumesc că ai fost alături de mine și îți mulțumesc că ai acceptat și stângăcia mea de a înregistra pentru tine aceste informații. Mulțumesc! Bucurie în tot și toate! Ne conectăm mâine cu un nou podcast: Construim caractere, meserii cu har și dar. Bucurie!